Aș vrea să relatez și eu povestea mea, începând în urmă cu 2 ani de zile, când am rămas însărcinată cu fetița. Am ajuns la spitalul Sfântul Pantelimon din județul Vrancea, Focșani. Am fost internată în data de 27 februarie. În urma acestei internări, până pe sâmbătă, nu mi s-a administrat nici măcar un calmant, nici o injecție de dilatare și tocmai sâmbătă începusem să mă dilat. Am născut în jurul orei de 11:40 de minute, am născut o fetiță. Am născut o fetiță având ca kilograme 2,4 kg. În urma acestei nașteri, domnul doctor Cartas, care ajunsesem eu la spital, tot îmi spunea că nu are ce să-mi facă și să mă lase să-mi fac travaliul liniștită. Vineri noaptea mi se rupsese apa, la care dânsul, la insistențele mele, m-am dus la el, le-am spus că mi s-a rupt apa și dânsul îmi spunea că am doar o membrană fisurată, când eu eram udă. La nici 2 ore au venit și mi-au spus că fetița venise domnul doctor de la neonatologie și mi-a spus că fetița avea plămânii plini de lichidul verde. Eu fiind peste termen cu fetița, acest lichid devenise verde, pentru că am născut după termen la 6 zile, cam așa. Normal, data era de 22 februarie și eu am născut pe 28 februarie 2015. În urma acestei pierderi am încercat să mă duc la necropsie. Ei mi-au spus că avea edem pulmonar, avea vreo 6-7 diagnostice care eu pur și simplu nu-mi dădeam seama. Am încercat să merg și să aflu câte mai multe răspunsuri, dar nimeni nu spunea nimic, să acoperea unul pe celălalt. Anul acesta eu am rămas, de fapt anul trecut, în 2016, eu am rămas însărcinată cu al 2-lea bebeluș. În data de 15 mai, eu rămăsesem însărcinată cu acest bebeluș, era băiețel. Pe durata acestei sarcini am fost la medic, am făcut analizele necesare de sânge, de urină, am vreo 3 ecografii făcute, plus cea cu morfogramă fetală. Apoi, anul acesta, când m-au luat durerile, aveam dureri neregulate. Am stat câteva ore acasă, că din spusele lor, dacă nu aveam dureri, mă trimiteau înapoi acasă. Am stat crezând că durerile mă luau, dar aceste dureri erau neregulate din oră în oră. Când am ajuns la un interval de 20 de minute, am sunat la salvare. Au venit de la Siclea de m-au luat, m-au dus la spitalul Sfântul Pantelimon. Acolo era doamna doctor Murgeanu, care dânsa m-a consultat și mi-a spus că trebuie să fac un OSPA injectabil pentru a-mi relaxa mușchii, uterul, pentru că colul meu era lung. La o oră, deci asta fiind duminică pe data de 5 martie, la o oră după, durerile mele începuse din nou să piardă din intensitate și erau tot așa din oră în oră. M-au mutat într-un salon obișnuit și m-au consultat cum se fac consultările. Veneau și îmi puneau gelul pe burtică ca să vadă dacă bătăile inimii a bebelușului erau bune. Bebelușul era ok cu inima. Din 155-144 de bătăi pe minut nu scădea. Luni, ziua, tot așa, m-au consultat
Și mi-au dat ca medicație ulei de ricin, spunându-mi că acest ulei, este ca și un laxativ, dar și ajuta la contracții, pentru că eu nu mai aveam dureri. Pur și simplu erau tot așa neregulate, dar erau mai rare. Luni seara m-au luat durerile, pe data de 6 martie. M-au luat durerile și luni noaptea m-au mutat la Pretravaliu. Acolo, tot așa, m-au consultat, tot îmi spuneau că am dureri neregulate și colul meu fiind lung, m-au ținut pe Nospa injectabil. Marți dimineața, pe data de 7, m-au consultat și mi-au spus că n-au ce să-mi facă. Mai era încă o fată cu mine și undeva noi am cerut măcar o injecție de dilatare să ne poată să ne ajute să naștem cum ar trebui. Dar eu, ascultând la zisele asistente și spunându-mi că nu au cum să ne facă o injecție de dilatare pentru că noi aveam deja contracții, aveam dureri. Dacă nu aveam dureri, acesta putea să ne facă injecția de dilatare. Eu ziua anterioară îmi făcuse o ecografie în spital, unde la spusele doamnei doctor, nu-i mai rețin numele, mi-a spus că copilul era deja întors, era totul ok, bătăile inimii erau tot așa ok, mi-a spus că aveam 41 în evoluție și că sunt la termen. Marți dimineața, când mi-au făcut iar controlul de rutină pentru bebeluș, pentru a vedea dacă bebelușul e ok, i-am văzut bătăile inimii, care început să scadă. De la 155 de bătăi, scăzuse la 127 de bătăi pe minut. M-am panicat și le-am cerut, am vorbit cu asistenta și le-am cerut, ajutați-mă, vă rog, pentru că eu mai am o fată înnecată în lichid și nu vreau să se întâmple exact cum s-a întâmplat cu ea. Dânsa a vorbit cu domnul Cartaș, care era de gard atunci, în ziua respectivă, pe data de 7 martie, și în maxim jumătate de oră, o oră m-au chemat, am semnat hârtiile și m-au pus în operație. În timpul operației de cezariană totul a fost ok, doar că, știți, ca o mamă bucuroasă după ce mi-am văzut copilul, m-a bufnit plânsul, pur și simplu nu l-am văzut, atunci a fost prima oară când l-am văzut, a plâns, era totul ok. Când l-au luat pe masă și au început să-l curețe, la un moment dat copilul începuse să moaie. L-am văzut cum pur și simplu așa a făcut pe masă. Am întrebat dacă este totul ok și mi-a spus că să stau liniștită. Cred că mi-au făcut un calmant pentru că nu mai eram în stare, eram amețită pur și simplu. Rețin doar că la jumătate de oră venise doamna neonatologă și m-a pus să semnez hârtiile prin care trebuia să fiu de acord și să las copilul să plece acum, din spusele lor, la București sau la Iași. Pentru că aici, în spital, nu aveau aparatura necesară. Din spusele dânsei, copilul nu respira bine. Iar la o oră și ceva a venit domnul Cartaș de m-a anunțat că copilul avea o malformație la inimă. Nu știu cât de adevărat ar fi putut fi această relatare, pentru că nu i-au făcut pur și simplu nicio analiză. Eu până seara, la ora 5 și ceva, am sunat la Bacău, pentru că nimeni nu mi-a mai spus nimic de atunci, de când a venit domnul Cartaș. Când am semnat hârtiile, pur și simplu vroiam să merg cu copilul la Bacău, din spusele lor, și pur și simplu nu m-au lăsat. Mi-au spus că nu mă văd în ce stare sunt, că sunt tăiată și că trebuie să mă gândesc la viața mea. Că lasă, copilul se va face bine. Și de la ora 12
Nu, de la ora 11 fără 10, de când am născut, până la ora 5 după masă, absolut nimeni nu a venit la mine să-mi spună: băi, vezi că copilul tău nu mai este. Uite, așa s-a întâmplat, absolut nimeni. A trebuit să sun eu la Bacău, să-i întreb dacă s-a făcut transferul unui bebeluș din Focșani, mi-a spus că nu a ajuns nimeni. În tot acest timp, ulterior am chemat o asistentă să aducă pe cineva de la neonatologie să-mi spună ce s-a întâmplat cu copilul meu, pentru că nimeni nu spunea nimic. La care, după jumătate de oră, până la 5-6, venise doamna doctor de la neonatologie și mi-a spus că copilul meu a cedat, din cauza că nu se putea oxigena bine. Spune tu, că tu ai fost și ai văzut. A fost direct necropsia făcută. Nu s-a mai făcut autopsie ca la primul și la cerere necropsie. Am stat de vorbă cu domnul doctor Darie Cristinean, da. la care dânsul mi-a zis: am făcut necropsia, i-am găsit la copil un pic de sânge lichid pe creier și un pic de sânge tot lichid în plămâni. Întrebându-l de unde pe plămâni, dânsul mi-a zis: aici probabil e o greșeală făcută de cei care l-au aspirat, l-au curățat. Nu l-au curățat cum trebuia și de aici și problema lui cu respirația, respira greu. Altceva să-mi zic că n-a știut, decât l-am întrebat. Auzisem treaba cu malformația la inimă. L-am întrebat, copilul era ok, interior, inimă, plămâni. Da, copilul a fost perfect evoluat, fără probleme, fără malformații, cum s-a zis, fără absolut nimic. Copilul a fost sănătos. Aici, dintr-o eroare, o greșeală făcută de ei, s-a ajuns la al doilea copil. Tot dintr-o greșeală, într-o neglijență care în ziua de azi nu ai relații, nu ai bani, nu trăiești. Așa trebuie să întâmple. Nu știu de ce. Să înțeleg că și la prima naștere și la a doua naștere, același medic, Același doctor și aceeași greșeală. La prima naștere nu s-a uitat la ea. A lăsat-o pe pat să stea acolo, chiar dacă i s-a rupt apa, ce s-a întâmplat. A născut după termen care... Normal, trebuiau să intervină. Dacă eram trecută de termen, știind că lichidul verde, lichidul amniotic mi se poate transforma în lichid verde și să înceapă probabil să am și o infecție, trebuia să salveze fătul, dar nu, ei au ajuns la concluzia că trebuie să mă lase să-mi fac travaliul liniștită. Acum, în schimb, la băiețel, de duminică seara până marți dimineața, când am insistat la cerința mea să-mi facă cezariană, pentru că nu mai vreau să se întâmple cum s-a întâmplat cu fata, dar dacă nu le spuneam să-mi facă cezariană, cred că și săptămâna trecută sau acum 2 săptămâni mă chinuiam singură, de una singură să nasc. Vreau răspunsuri care nu cred că le voi primi acum recent. Vreau să aflu adevărul, vreau să merg mai departe. Nu pentru mine, că eu sunt caz pierdut. Dar măcar pentru viitoarele mămici, pentru că în spitalul nostru se întâmplă atâtea cazuri ca ale mele, cazuri cu mămici, cu malformații. Înainte îl nășteau femeile acasă și nu mai mureau copii. Acum, în spital, de mână cu ei, mor copiii pe capete. Vreau răspunsuri, vreau să plătească cineva, pentru că m-am săturat. Eu una nu mai știu, îmi vine să mă... Nu mai pot. Nu mai am cuvinte.